Domnul primar de Baimăclia, care ne desparte o cărare. Mulțumesc. Poate încercăm să noi să facem niște lucruri bune și pentru statele noastre. Da, știu. Le place la școală? Da. Nu. Bine, dar vezi și niște copii care spun mai sincer. Dar ce nu-ți place la școală? Învățătură. Ai vrea să te joci la școală, da? E, asta e viața. Din când în când trebuie să mai învățăm, în pauze să ne jucăm. Dar hai că acuși vine vacanța, e vacanța de Paști, după care vacanța de vară, așa că va fi bine. Da. Pa, pa! O localitate peste 4.000 de locuitori, o localitate care eu, în calitate de primar, în 13 ani am avut susțineri și finanțări numai din vest și avem multe proiecte implementate în sat, împreună cu consătenii noștri, împreună cu suportul consătenilor, cu suportul diasporii, avem frumoase proiecte. Avem o școală renovată, care mai avem foarte mult de lucru, ne axăm mai mult pe copii, dar avem și probleme, foarte multe probleme în sat. Drumuri, canalizare, apeductul vechi, iluminatul stradal prin diferite finanțări deja e pe ultima 100 de metri și 100% va fi iluminat până la începutul lunii mai. Atunci când am început aceste atrage aceste finanțări, în primul rând noi ne-am axat pe ca să facem o casă când o construiești, construiești întâi de la temelie și apoi acoperișul. Din păcate, eu nu am nimic cu colegii primari, dar înțeleg și eu că noi trebuie să arătăm ceva că facem, dar cel mai important să începem de la temelie. Și eu chiar v-aș ruga ca să puneți accentul, în primul rând, pe rețele subterane, că atunci când se betonează drumurile, da, primarul arată că sunt niște lucruri frumoase, dar pe urmă le taie și construiesc canalizări și apeducte. Iată, aici este o problemă. Dar noi trebuie să mergem de la un început și un început bun. Iată, chiar astăzi am depus proiectul cu canalizarea. Noi avem un proiect unic, intercomunitar cu satul Baimăclia, care ne desparte de o cărare. Avem o stație unică de epurare. Din păcate, stația nu a trecut la satul european pentru că nu permite statutul și regulamentul. Nu au prevăzut asta. Dar noi sperăm cum atrage investiții și pentru această stație de apărare și acum construim, de fapt, extindem canalizarea în localitate. Alt proiect care noi foarte mult sperăm că va fi susținut, reparația cantinei școlii, unde la moment avem peste 360 de elevi, este liceu, dar nu au condiții unde să-și ia masa. Sper eu că pe viitor vom atrage aceste investiții și vom repara această cantină. Avem grădiniță, avem două centre sociale, centru pentru copii de zi, casa în care rămâsem copil, și centru multifuncțional, Concordia. Toți, iarăși, eu o să zic că atunci când ai niște centri sociale, este mai mult bătaie de cap și mai multe cheltuieli. Dar, în schimb, știm că avem oamenii iertate care sunt plasați acolo și încă mai avem de la centrul multifuncțional unde se duc hrana la amiază, prin sat, la părinți, la oamenii în iertate. Și plus la centru de copii, unde avem plasat 36 de copii din familii vulnerabile, din păcate avem de ăștia, sunt în localități. Pe scurt, cam asta, doamnă președinte, dacă vă trebuie voi, avem și centru de sănătate, avem... Deci, hai să zic că avem un sat cu o infrastructură care are nevoie, un sat dezvoltat, și totodată, cum a menționat și primarul din Ciuflești, fiindcă astăzi la adunare, acum,
când este programul, de fapt, noi vrem sau nu vrem, noi trebuie primăriile să le amalgămăm. Și atunci când trebuie să le creăm condiții oamenilor din satele mai mici să vină la primărie să-și rezolve o întrebare. Cam asta până când am vrut eu să vă zic. Bună ziua și vă mulțumesc mult că în alte localități de Republica Moldova. Tocmai de asta noi ne preocupăm și vrem să contribuim și noi și să rezolvăm cât mai multe probleme din localitățile noastre, pentru că vrem ca oamenii să se simtă bine acasă, să nu fie portați să plece, să plece din sat sau chiar să plece din țară, pentru că de obicei când oamenii pleacă din sat, pleacă în general din țară. Și încercăm să facem acest lucru, să contribuim prin diverse programe. Domnul a spus deja că multe din comunitățile noastre își rezolvă problemele cu resurse financiare, cu sprijin din partea țărilor prietene și mai ales din Uniunea Europeană, dar nu doar, pentru că avem proiecte cu mai multe țări. De exemplu, eu astăzi la Căușeni am asistat la inaugurarea lucrărilor de reabilitare, de restaurare a Bisericii Adormirea Maicii Domnului. Sunt sigură că dumneavoastră știți despre ce vorbesc. A fost un proiect mare care a costat 1.300.000 de dolari, din care 1.000.000 de dolari a fost oferit de Guvernul Statelor Unite ale Americii. Este un proiect care a durat 7 ani, dar este o minune. Dacă nu ați reușit să mergeți să vedeți cum a fost restaurată această biserică, este bine să mergeți. Este o biserică unică pe teritoriul țării noastre, de care trebuie să ne bucurăm noi, dar sper să vină și turiști în raionul dumneavoastră și să vă cunoască pe dumneavoastră și să contribuie inclusiv la dezvoltarea economică a raionului. Să știți că doar în raionul dumneavoastră, prin programul Satul European, au fost și sunt finanțate proiecte în 21 de localități, în sumă totală de aproape 70 de milioane de lei. Sunt diverse proiecte, într-o comunitate se construiește apeduct, în alte comunități se construiesc sisteme de canalizare, în alte comunități se construiesc sisteme de iluminat stradal, sau un teren sportiv, sau terenuri de joacă pentru copii, sau parcuri voltaice. Deci depinde care sunt cele mai stringente probleme ale comunității și mă bucur că putem să vedem rezultate concrete, mă bucur că putem să contribuim la îmbunătățirea pas cu pas, poate nu suficient de repede, nu atât de repede pe cât ne-am dorit, dar contribuim la îmbunătățirea condițiilor de viață în localități. Să știți că și la spitalul din Căușeni, doar în ultimii 2 ani, Ministerul Sănătății a investit 32 de milioane de lei. Investim în special în echipamente moderne, inclusiv un tomograf computerizat care este de ultimă generație. Deci procurăm echipamente moderne pentru că vrem ca doctorii să poată să pună diagnoza corect și la timp și să poată să dea tratamentul necesar. Noi ne dorim ca oamenii noștri să fie sănătoși, să fie educați și respectiv să putem să trăim bine aici acasă. Drumurile sunt o problemă mare. Am discutat mai devreme până să ajung la dumneavoastră cu primari din tot raionul și ne-am și lor, pentru că sigur că sunt încă multe drumuri de reparat. Am văzut că și la dumneavoastră aici se lucrează și știu că ați avut promisiuni de la toate guvernările, dar când am venit noi s-a dovedit că nici proiectul nu era făcut, deci promisiunile erau deșarte. Acum, bineînțeles că îmi doresc ca lucrările să se facă la timp și să se facă calitativ. Și, cum ziceam mai devreme, sunt încă multe drumuri de reparat. Le spuneam primarilor că am un caiet plin cu drumuri care ne-au fost semnalate într-o localitate sau alta, într-un raion sau altul, care trebuie reparate. Și chiar dacă noi facem eforturi mai mari decât s-au făcut anterior, nu sunt costuri mici. Înseamnă, sau reparații
unui kilometru de drum înseamnă cel puțin 1 milion de euro, deci sunt 2.400.000 de lei pentru ca să modernizăm echipamente, pentru ca să reparăm spitale, și facem asta și la spitalele de nivel național, facem asta și la spitalele de nivel raional. Știți că a fost o discuție de ce trebuie să treacă spitalele în subordinea Ministerului Sănătății. Și iată, la mai puțin de un an de zile de când s-a luat decizia asta, putem să vorbim despre rezultate concrete. Eu nu m-am documentat cât a investit Consiliul Raional în ultimii, nu știu, 15 ani în spitalul din Căușeni, dar am fost săptămâna trecută la Soroc, doar două cifre. Deci acolo Consiliul Raional a investit în spital timp de 15 ani 17 milioane de lei. Ministerul Sănătății în mai puțin de un an a investit 40 de milioane de lei. Deci miliarde trebuie să investim în sănătate, miliarde trebuie să investim în drumuri, miliarde trebuie să investim în sistemele de canalizare, pentru că domnul primar a avut dreptate spunând că lucrurile trebuie făcute într-o consecutivitate corectă. Întâi să facem gropile pentru țevi, după care să punem asfalt. În același timp, proiectele pentru de canalizare sunt foarte scumpe, costă zeci de milioane și nu întotdeauna reușim să găsim aceste resurse pentru toată lumea. Sigur că dumneavoastră aici s-ar putea să aveți și sper să aveți întrebări în diferite domenii, de asta sunt aici, ca să vorbim despre toate problemele care vă frământă și despre posibilitățile de a rezolva aceste probleme. Eu vreau să spun încă o dată că dacă mă întrebați care a fost realizarea noastră cea mai importantă până acum, a fost pacea, și vreau să știți că preocuparea noastră a fost și rămâne în continuare să păstrăm pacea în Republica Moldova, și vreau să vă asigur că în continuare o să facem absolut totul ca dumneavoastră să fiți în siguranță și să trăim în pace, să putem să ne dezvoltăm, să putem să ne creăm familiile aici, să investim, să ne construim case și să avem certitudinea unui viitor pașnic. Acest lucru este cu atât mai important, sau îl realizăm, înțelegem cât de important este atunci când vedem atrocitățile care se întâmplă în țara vecină, în Ucraina. Dacă tot vorbim despre pace, eu vreau să repet iarăși un lucru pe care îl spun foarte des. Ca să păstrăm pacea, avem nevoie de sprijinul Uniunii Europene, pentru că Uniunea Europeană este în primul rând un proiect de pace, pentru că Uniunea Europeană a fost creată după al doilea război mondial, anume ca să nu se mai repete războaiele pe continent, și vedem că în toate aceste decenii Uniunea Europeană a demonstrat, deci în țările Uniunii Europene, pacea a fost păstrată. Din acest motiv, dar și din motivele pe care le-am discutat mai devreme, că cel mai mult ajutor vine din partea Uniunii Europene și din partea țărilor democratice, eu cred că noi cu toții trebuie să facem un efort mai mare și mai hotărât pentru ca să ajungem stat membru al Uniunii Europene mai repede, mai devreme decât mai târziu. Nu mai avem 10 de ani să mai așteptăm. Au trecut 30 de ani și îmi imaginez că și dumneavoastră, ca și mine, la independență, vă imaginați că lucrurile se vor întâmpla altfel și mult mai repede. Păi iată, acum avem o oportunitate să nu mai pierdem trenul cum l-am pierdut în trecut, pentru că eu cred că Republica Moldova deja trebuia să fie stat membru al Uniunii Europene și am fi avut condiții de viață cel puțin la nivelul altor state membre ale Uniunii Europene, și astăzi ne-am fi simțit mai protejați decât suntem. Iată, acum avem o oportunitate reală, am ajuns să negociem, să inițiem negocierile cu Uniunea Europeană, dar e important să știm ce vrea poporul Republicii Moldova. Și iată, acest referendum din toamnă este posibilitatea ca poporul să spună clar ce își dorește, cum își vede viitorul, și eu sper foarte mult că dumneavoastră o să alegeți pacea, o să alegeți bunăstarea, o să alegeți democrația, pentru că Uniunea Europeană este despre democrație, despre un stat care să prețuiască viața fiecărui cetățean și care să protejeze viața fiecărui cetățean, să creeze condiții pentru ca fiecare om să poată
fiecare om care muncește cinstit, pentru că noi despre acești oameni vorbim, să poată să trăiască bine acasă. O să vă invit în continuare să abordați problemele pe care le aveți, știu, probleme la nivel național sau la nivel local, aici este și domnul deputat și președintele raionului, deci suntem mai mulți ca să răspundem la întrebările dumneavoastră, dacă aveți întrebări specifice. Președinția nu are neapărat prerogative în toate domeniile pe care le discutăm, dar că eu discut cu colegii din guvern, cu colegii din parlament și o să încerc să vă răspund sau să contribui la rezolvarea problemelor cu care vă confruntați dumneavoastră. Vă mulțumesc încă o dată că ați venit într-un număr mare la această discuție și vă invit să trecem la sesiunea întrebări și răspunsuri. Singura mea rugăminte este dacă putem să formulăm întrebarea pe scurt ca să reușească cât mai multă lume din această sală să vorbească. Mulțumesc! Matalia are acolo 100 și ceva de deputați care prinesc o grămadă bani acolo. Matalia a venit odată în 4 ani de zile aici și ne-ai cântat nou, ne-ai spus, ați vorbit de canalizare, și tot trebuie să o dorim lui domnul președinte. Eu înțeles că o lecțică e făcut din partea parlamentului, dar el mai mult se zbate la noi. Deși mă tale nu trimiți niște băieți de acolo care șerp pe scaune, prinesc cu 10.000 de lei acolo, să-i trimiți măcar o dată în lună unul să vii, să ne întrebe, măi omule, ești înghețată de glor, ce vrei tu, cum dorești tu, cum trăiești tu? Dar mă tale ne spui că noi pentru numai să fără de Uniunea Europeană. E Uniunea Europeană, businessmanul și ala de acolo, care are milioane, miliarde, niciodată n-a să-mi două nou nici o capică. El pe noi ar să ne împui încă mai mult să lucrăm decât. Eu vreau să te întreb pe Matale, pe dumneavoastră, adică scuzați-mă de vorbă, pe dumneavoastră acum. Deși Matalii ții așa de mulți acolo, instituții pentru integrare, instituții pentru economie, instituții pentru diferite... Eu cred că am înțeles întrebarea dumneavoastră ca să reușească să vorbească și altă lume. Cine dintre deputați și cât de des vine la dumneavoastră, puteți să întrebați. Aici avem un deputat și o să vă spună de câte ori a venit la dumneavoastră în localitate. Acum, dacă ați avut dumneavoastră posibilitatea să vorbiți sau nu, este altă întrebare. Despre Uniunea Europeană, ar trebui să cunoașteți câte proiecte a susținut Uniunea Europeană doar în Căușeni. Inclusiv și în Taraclia. Și aici o să vă spună domnul primar că o să aveți mai multă încredere în ce spune domnul primar decât în ce spun eu. Dar sunt lucruri concrete și sunt proiecte concrete, așa cum am vorbit despre restabilirea bisericii de la Căușeni și sper că dumneavoastră sunteți de acord că a fost un proiect bun, că este bine să restabilim bisericile, așa cum se construiesc drumuri cu banii europeni, așa cum se investește în sisteme, în acveducte și canalizare, așa cum se sprijină afaceri. De exemplu, aveți o vinărie iarăși în orașul Căușeni, care a beneficiat de sprijin din partea Uniunii Europene, din partea Statelor Unite ale Americii. Deci, sunt lucruri concrete pe care le puteți verifica dumneavoastră, dacă nu mă credeți pe mine. Sigur că noi trebuie să ne dezvoltăm economia noastră și lucrăm ca să creștem economia. Dar în momentul în care noi astăzi avem mai mulți oameni care primesc pensii decât oameni care muncesc în câmpul muncii, vă dați seama că structura noastră demografică este una destul de complicată și putem să discutăm mult de ce am ajuns aici. Eu vă spun ca să nu mai așteptăm 30 de ani ca să ajungem la niște standarde de viață decente pe care le merită toți oamenii cinstiți din Republica Moldova. Eu vă spun că putem mult mai repede să ajungem acolo, așa cum s-a întâmplat în cazul Poloniei, în cazul României, în cazul țărilor baltice. Să luăm un exemplu. Salariul mediu astăzi în Lituania este peste 2.000 de euro. Și este o țară la fel mică ca Republica Moldova, cu oameni ca și noi, muncitori, și iată, ei au reușit mult mai mult decât noi,
De ce? Pentru că fac parte din Uniunea Europeană. Asta este deci un exemplu de ce înseamnă integrarea europeană. Nu știu dacă domnul deputat vrea să vă spună de câte ori a fost la dumneavoastră în localitate. Pe agenda mea, chiar pe 18 martie, luna aceasta, la orele 13, și am fost la dumneavoastră. Următoarea planificare e pe data din 8 aprilie la dumneavoastră. Dar cred că la dumneavoastră, în localitate, dacă vedeți de localitatea noastră, cred că mai mult de 10 ori, inclusiv și la instituția de învățământ, că este doamna directoare aici, nu-mi permit să mint, domnul primar, cel puțin de 10 ori am fost la dumneavoastră, inclusiv doamna directoare îmi spune că când fac avizurile, când vin în teritoriu, sunt plasați pe stară client direct, adică cel puțin am fost de mai multe ori la dumneavoastră și inclusiv vă spun și la viitoare am planificat. Adică am mers și merg în fiecare localitate, mai este doamna primar de Sălcuța care e aici alături, de Baia Măclia, care poate să confirme că merg, cred că lunar, în fiecare luni când am zi liberă, din păcate ultima perioadă, cam lunile la noi mai apar multe ședințe, dar lunile eu merg în teritoriul discut cu cetățenii și chiar vă aștept cu mare drag, dar sunt și cetățenii care găsesc numărul, mă apelează pe Facebook, găsesc toate datele de contact și abordează probleme și încercăm împreună să le rezolvăm. Și iată că noi iau de la un capăt, până revin la dumneavoastră, trec niște ani, faceți niște calcule de cât timp e nevoie ca să ajungi într-o mie de localități. Altfel, revin la dumneavoastră cu mare drag, mai des, dacă reușesc. Aflați într-o localitate care este într-o continuă schimbare, într-o continuă dezvoltare pe toate domeniile, fiindcă în continuu avem proiecte mari care le implementăm și nu finisăm unul, începem altul. Deci, ca managera instituției de învățământ din localitate, liceu, suntem foarte bucuroși de faptul că al doilea an desfășurăm procesul educațional într-un bloc de studii renovat, fostă școală profesională. Mulțumim guvernului care ne-a susținut cu suma de 2 milioane plus Consiliul Raional peste 20 de milioane ca noi astăzi să fim în condiții să desfășurăm procesul educațional de calitate. În rest, nu am stat cu mâinile în jos, stimați cetățeni, cred că o să mă susțineți, fiindcă în continuu am implementat proiecte și am adus finanțe. Am aplicat, sperăm, poate că o să trecem. Și paralel o problemă care o avem de foarte mult timp, fiindcă așa cum e așezarea satului Taraclia, ar fi trebuit să fim o școală de circumscripție, deoarece aici au învățat toate satele din jur și așei manageri care chiar la Surchiceni, managerul care a activat o viață, aici a făcut școală. Aici au venit și chiar din Căinari. Acum, nu știu de ce, atunci când s-au creat școlile de circumscripție, noi figurăm și azi pe hartă ce e ca școală de circumscripție și doar o să punem în muzeu acea hartă pentru Taraclie. Da. Au ajuns acum. Dar ce să așa spade în Parlament? Care au ajuns, spune? Ei, acum eu vă spun că a ajuns motorina, urmează să fie distribuită, da. Datoare Centrului de Sănătate care s-a fondat la sfârșitul anului 2012. Mare ajutorii, cât o mai fost de la început, am avut. Pe urmă, când s-au schimbat conducătorii, nu am avut nimic, niciun ajutor. Absolut de fel. De la Consiliul Raional, care au fost pe urmă anii 14, 15 și tot așa încoace. Eu vreau să spun că mulțumim Ministerul Sănătății, că de când lucrez, așa ministerul nu a fost, a fost domnul Satăi, care tot omul a început să facă multe lucruri, dar așa, a fost cum s-a întâmplat. Doamna Nemirienco, bravo ei, și fiindcă e foarte atentă, în raion s-au făcut multe lucruri bune și noi, adică mai suntem într-un fel mai de nădejde când trimitem și la raion. Problema e că specialiști nu-s de ajuns. E problema specialiștilor, că dacă nu-i specialiști, pacientul suferă. Eu am o rugăminte la dumneavoastră. Noi am mai discutat întrebarea asta cu domnul Dodon de la Consiliul Dracna și nu-i de dorit ca pacienții să fie trimiși de la un medic la altul. Spre exemplu, pacientul a nimerit la mamolog, la Chișinău. Mamologul vrea că să-i facă, să treacă un aparat performant. El e inclus că poate să-i dea și medicul de familie. Dar de ce să-l trimiți de acolo aici, că astea merg de la asigurarea medicală, de la companie.
el și-l programează. Și gata, e deschis calculatorul, nu, îl trimite la noi. Noi suntem medicina de familie foarte încărcată. Noi tot trebuie să introducem în calculator. Internetul lucrează foarte greu. Dacă săptămâna asta care a fost la primire, pacienții așteaptă mulțime. Au ieșit recetele compensate să le scrim prin calculator. Spre exemplu, asta sunt în lumina, noi nu știți, nu ca la oraș. Avem, e foarte greu la medicul de familie să lucreze. Vine cardiologul în raionul lui, îl vede, trebuie eco, aparat performant, a te duci la medicul de familie să programeze. Asta e o grămadă, o mulțime de timp. Ceva trebuie de întreprins. Vă rog frumos, transmiteți la minister. Vreau să mulțumesc, vreau să mulțumesc domnului Spânu, dangerul guvernului. Eu trăiesc pe o stradă unde tăți ani ieșe din 78, numai pe drum de meluză am fost. Praf, că nu mai puteai să mergi nică. Anul ăsta, adică în 23, în sfârșit mi s-a făcut șosea. Mulțumesc foarte mult și oamenii sunt bucuroși că ceva iese. Eu rog, eu am vorbit cu domnul deputat o întrebare, nu vreau să o zic așa, dacă și, da, între noi. Dar sunt niște lucruri, natalitatea e foarte mică. La Surceni anul trecut nu s-a născut nicio copil. Domnul deputat poate să rezolve problema asta? Puneți în ce soluții magicale. Vă spun, la Surceni anul trecut nu s-a născut nicio copil. La Baimaclia anul ăsta nu e nicio gravidă. Copiii în clasa 1-a pentru 1 septembrie, 23, așa, mai, v-am făcut o leacă să n-adormiți, da? Copiii în clasa 1-a se duc 23. Sunt niște probleme care trebuie de la talpă de rezolvat. Eu vă rog, mulțumim mult. E problemele de la talpă este să creăm condiții suficient de bune aici acasă, încât tinerii noștri să nu mai plece, să vrea să rămână aici și să-și întemeieze familia aici. Despre asta e vorba, dar pentru asta trebuie și sisteme de apă și canalizare să construim și drumurile să le reparăm tot și profesori să avem peste tot. Deci iată, este o gamă largă de probleme pe care trebuie să le rezolvăm ca să inversăm lucrurile. Anul a fost de vreo câteva ori pe la centrul raional, la noi sunt numai în centrul raional, numai trei notariate. Vin oameni în cârge, foarte chinuiți, vin aici în vârstă, care ei trebuie să facă un document sau altul. Sunt purtați ani întregi, stând la coada, auzi cum plâng oamenii. Aș dori ca în primărie să fie dat așa un salariu, ca oamenii să nu umple pe drumuri, să fie făcut aici pe loc toate necesitățile oamenilor din sate. Dacă tindem înspre Uniunea Europeană și noi sperăm că așa și este și sperăm să fim în Uniunea Europeană. Vă mulțumesc! Problema notarilor într-adevăr este foarte mare. Noi din 2016 încoace nu acces nici un notar în funcții. Din păcate s-au mai strâns inclusiv și la noi din Căușeni să strâng din viață un notar. A rămas practic cu trei notari. Este un lucru foarte cumva greu pentru cetățeni. În perioada aceasta noi am reușit să modificăm legislația, componența comisiei de concurs au gătit procesele, adică de testele pentru notari, pentru a trece concursul. Luna aceasta, aprilie, au să fie demarate concursurile, adică din 2016 până acum nu s-a făcut niciun concurs, deja cumva luna aceasta așteptăm să fie demarate concursul, să avem notari noi care venim. Doi, noi pe platforma parlamentară, chiar ieri am registrat cu colegii din Comisia Juridică un proiect de lege care venim cu ideea, cea mai mare problemă care avem succesiunea sau moștenirile la țară, da? Moștenirile. Vrem acum să scoatem competența teritorială a moștenirilor. Ideea este a noastră pentru că la Căușeni sunt trei notari, la Nenii Noi sunt șase notari și cumva multă lume pleacă la Nenii Noi să-și facă, perfecteze actele sau procedurile care le au notariale. Unica impediment, toate actele, inclusiv procuri, vânzări, cumpărări, poți te duci la orice notar, în afară de succesiuni. De-aia am venit cu ideea acum să modificăm legislația ca să permită să mergem cu succesiunea, să scoatem competența teritorială. Acum legislația este reglementat că dacă terenul sau casa se află în taraclie, înseamnă că obligatoriu trebuie să-și numai notare din Căușeni, care sunt numai trei și care peste jumătate de ani te programează să ajungi, adică să cel puțin să te asculte, să vadă care e problema ta de moștenire, dar am venit cu ideea cumva să liberalizăm. Între timp discutăm, avem mai multe discuții cu camera notarială, încercăm să vedem ce proceduri mai simplificăm, pentru că cumva avem o birocrație foarte mare în domeniul respectiv și încercăm, inclusiv mai este și problema aici cu OSP-ul,
care deja am zis că să liberalizăm cu notarii și să ne așezăm împreună cu ASP-ul să vedem și acolo sunt unele costuri și unele proceduri care durează, să vedem cum simplificăm. Asta în linii generale și s-a reușit acum, dar încercăm, știm că este o problemă mare, anume la Căușeni, dar sunt și alte raioane, sunt situația încă și mai grea în alte raioane, sunt raioane care n-au deloc notari. Asta e cumva situația, dar încercăm în cel mai scurt timp să remediem situația asta. Viceslav Harnar din Băi Maclia. Vreau să spun, doamna Maisam, suntem foarte bucuroși să vă vedem aici la noi, vă dorim mult, mult sănătate dumneavoastră și succes și realizări care le aveți acum foarte mari, mai ales în programul dumneavoastră de aderare la Uniunea Europeană. Probabil că asta este un program foarte, foarte binevenit și dacă se va realiza, înseamnă că noi, Moldova, o să fim acolo unde trebuie să fim. Ce vreau să spun, doamna Maisandru? Deci, eu îți vorbesc așa că copilul, acum, el este viitorul nostru. Și propun, adică este o propunere din partea mea, ca să fie un program așa pentru bunăstarea copilului, adică să investim în copil. Asta este important în ziua de astăzi, pentru că foarte multe familii sunt social vulnerabile, vreau să vă spun. Părinții sunt plecați pe hotare, ei rămân sau cu părinții sau cu bunii și ar fi foarte bine dacă ar fi un program de ăsta mai vast. Da, este ceva acolo, avem noi niște programe educaționale, zicem așa, pentru acești copii, dar eu ar vrea la nivel național să fie pus problema aceasta. Și dacă e să vorbim despre gimnaziul nostru, vreau să spun că în anul 2020 s-au comasat cu gimnaziul din Surchiceni. Deci învață la noi la Băi Maclia, de acolo vin cu transportul 23 de copilași. Vreau să vă spun că eu tot ce face Ministerul Educației la moment, într totul susțin. Vreau să spun că într-adevăr avem un ministru foarte bun acum. Și este toate ceea ce vrem noi de mult profesori, vreau să spun. Dar unica ce eu am problemă, adică cu închiderea școlilor. Vreau să spun că, statistic vorbesc, că la Surchiceni, atunci când s-a închis școala, erau undeva la, în jur la 40 de copii. Acum sunt 23 și am înțeles că încă două familii cu copii care sunt la grădiniță și la școală, încă vreau să plece la oraș. Asta e problema, că ei nu au școală în sat. Dacă se închide școala, da, este undeva mai multe situații de respectiv, că spun că nu-i drept asta, că dacă se închide școala, înseamnă că se mântui satul. Eu s-o cot că totuși sunt de această părere. Iată, eu vă spun un caz concret la Surchiceni. Ei, undeva, dacă acum am 23 și să mă duc încă acești patru copilași care se pleacă la oraș la Chișinău, uitați că rămân 19. Și iată, spun că nu avem niciun copil, nu s-a născut anul acesta, și tot așa este starea demografică foarte, foarte complicată. Iată asta ce vreau să vă spun eu dumneavoastră și încă o dată vă mulțumesc că ați venit la noi. Pentru că atunci când vorbim despre școli, că sunt mici, că sunt mari, că sunt costisitoare sau nu sunt costisitoare, trebuie să pornim tot de la interesul copilului. Și noastră știți că a fost ministrul educației aici și v-a prezentat date foarte concrete. Date despre care noi vorbim de 10 ani, dar nu toată lumea vrea să ne audă. Noastră ați văzut care sunt rezultatele participării copiilor noștri la teste internaționale. Și ați văzut că avem aproape 40% de copii în unele raioane care nu cunosc lucruri elementare. Și dacă v-ați uitat în aceste statistici, repet, nu este vorba despre economii, despre finanțare. Până acum toată lumea vrea să ne spună cu cât e mai mică clasa, cu cât mai puțin copii în clasă, cu atât mai bine învață copiii. Iată, statisticile arată invers, că în majoritate, în școlile mici, rezultatele sunt cele mai proaste. Cu tot respectul pentru oamenii care lucrează acolo, nu vreau să generalizez, dar este totuși o tendință și noi trebuie să pornim de la interesul copilului, pentru că dacă o să continuăm să discutăm doar vai ce se întâmplă cu satul, dacă nu o să se nască copii, nu salvează cu nimic situația că este clădirea aceea acolo sau nu este clădirea aceea. Dar părinții, în primul rând, trebuie să fie preocupați de faptul ca acești ani petrecuți în școală să fie în favoarea copilului, ca el să se pregătească pentru viață, ca el să se poată descurca ulterior în viață. Și, repet,
Rezultatele acestor teste sunt foarte îngrijorătoare. Noi am discutat inclusiv astăzi cu primarii. Eu nu vă spun ce trebuie să faceți cu școlile, dar eu mă uit la rezultatele copiilor noștri. Și asta trebuie să fie preocuparea noastră majoră. Ce facem noi astăzi ca să îmbunătățim semnificativ rezultatele copiilor noștri? Asta este în primul rând pentru bunăstarea lor, dar este și pentru pensia noastră. Pentru că dacă ei nu o să fie oameni capabili peste 10 ani, nu o să aibă cine să ne plătească pensiile. Dar cel mai important este viitorul lor și capacitatea lor să se descurce în viață atunci când vor ajunge maturi. Așa că haideți să ne uităm la această problemă din partea rezultatelor și nu din partea numărului, a distanței, la cum arată satul, la cum nu arată satul. Satele noastre o să arate bine dacă noi o să reușim să creștem copii tineri competitivi, pregătiți, care o să dezvolte economia, care o să vrea să rămână acasă și o să avem bani ca să investim inclusiv în satele noastre. Dar dacă noi o să creștem copii care nu reușesc să înțeleagă un text pe care îl citesc, că îl citesc, dar nu reușesc să fac o concluzie despre acest text, atunci țara asta nu are nicio șansă. Deci eu vă îndemn să privim la această problemă din perspectiva rezultatelor. Și noi acum avem rezultate foarte detaliate, fiecare raion în parte. Dumneavoastră aveți rezultatele pe Căușeni și puteți să vă uitați și să vedeți. Noi avem raioane unde lucrurile stau mai bine și avem raioane unde lucrurile stau prost. Haideți de aici să ne apucăm cu toții de muncă. Eu nu zic că trebuie să dăm vina unii pe alții, că nu despre asta este vorba. Nu ne învinovățim sau ne sancționăm. Întrebarea este ce facem de acum încolo diferit ca să creștem calitatea studiilor și ca rezultatele copiilor noștri să fie mai bune. Și sigur că întotdeauna investiția în copii este cea mai importantă investiție. Știți că guvernul a instituit aceste indemnizații pentru familiile cu copii până la 2 ani. Aceste familii primesc lunar câte 1000 de lei per copil. Sigur că, o să spuneți, 2 ani este prea puțin. Cu cât reușim să mai creștem economia, cu atât o să creștem și acest prag ca să poată primi mai multe familii ajutor pentru copii. Deci încercăm și prin protecție socială și prin educație și prin îmbunătățirea serviciilor de sănătate să contribuim la bunăstarea copiilor, dar aveți dreptate, sunt mulți copii care în continuare sunt fără supravegherea părintească 100%, deci avem multe probleme care pornesc din familie și pe care statul ar trebui să facă mai mult.